Și bine v-am regăsit la un nou episod de pe acest canal și astăzi ne vom juca din nou Among Us. De data asta am făcut eu server să nu mai stăm să căutăm dacă nu merge sau așa. Mai suntem cu doi prieteni. Pe cei care îl cheamă S-H-H și unul Baboș. Uite, Baboș. Și cu nu, o să-mi dea kill. Ok, nu mi-a dat. Medbay. Nu-i Medbay. Mereți, mă, și faceți oxigenul că se pierde. What? S-a terminat meciul. De ce? Vreau și o meciuri mai lungi. Sper să pic impostor cu unul dintre ei. Hai. Sau chiar poate picăm toți trei. Ar fi prea șmecher. Toți trei. Impostor, tata e. Ok, n-am vrut să fac asta. When you cannot access the software or website you want to set history. Ăla și dacă mă vedea cu corpul era gata și pierdeam și da și... Ia hai să jucăm așa, cu 4. N-am jucat niciodată. Bă, dar vreau cu 4. N-am jucat niciodată, nu știu cum e. Cu 4, nu cu 10. Nu mai intrați! Așa, cum? Impostor, a doua oră. Eu n-am încredere în ei. Chiar dacă nu mă aud cu ei, eu n-am încredere. Niciodată. Stabilizerul. Cum l-a făcut? Bun, gata. Perfect. Cineva... El a mort. Să căutăm corpul. De fapt, hai să nu-l căutăm. Să facem task-uri. Ok, l-a găsit. Cine? Votez pe Gabi. Adică au zis că de mult și când am văzut eu că mor pe Vitale, când e aici, kill in my face. Știam eu.
Ba nu el era. Era Black! Hai să vedem. Sper să ne dea impostor. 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 O dă impostor. Ia. Cu 5. Cum e cu 5? Da. Ca și cu 6, doar că cu un impostor. Am uitat să bag task-uri mai mici. Dar lasă. Ce urăsc rândurile astea. Ce le urăsc. Dau reset la labirint. Ok. Bun, ne-a dat unul mai ușor. Gata. Bun, am și task la laborator. Bun. Bun. Ok, am las pe cine. O dată, mersi. A câștigat! Yeah! Ce mă enervează reclamele astea. Hai să jucăm. Hai să jucăm ca impostor. Hai să jucăm ca impostor. Intrați. Pe nume nu mai intră. No darkness, my friends. No darkness, teammates. Acum intrat. Ia hai să jucăm. Noi trei, dă-mă impostor, dă-mă impostor. Am skin de impostor, am skin de impostor. Impostor. Nu, n-am încredere în nimeni. În nimeni. În nimeni. Să mă duc să fac task-uri. Eu cred că e babaș. Așa bun. Mă duc singur să fac task-uri până când nu mă văd. Amed, băie. Trebuie să-i chem cumva. Dacă nu vor să vină, că am scanning-ul. Îmi fac scanning-ul. După mă duc jos la să fac acolo jos la specimen. Bun, odată. O de lights-urile. Cel mai task. V-am zis eu că nu. Bănuiesc, Dragoș. Acum sună. Mai trebuie să intri să mai dăm 2 meciuri de Among Us și după cred că închid videoul. Dacă vă întrebați cum se numește aplicația pe care fac eu videouri, dacă vreți să vă instalați sau așa,
Se numește Mobile Zen. Puteți să o descărcați de pe Magazine Play. Vă puteți instala și de pe Magazine Play. Aveți și varianta LG, care cred că se vede mai bine. Și eu acum o folosesc pe cea normală, că LG-ul consumă mai multă baterie și da. Hai să intrăm, bun. Hai să intrăm, dacă nu intră, ne-am chinuit să intră unde ăsta, păi 10 de aia. Ok, bun, a intrat. Ok, bun. Perfect. Cu cât mai mulți impostori. Am picat doar o dată impostori. Ziua de azi. Picul meu să mai pic o dată. Eu am noroc la impostori cu mare patai. Ignora sunetele de pe fundal. Mă duc să fac weapons-ul. Cine era? Bun, a câștigat. Bun, perfect. I-am spart. Și da, nu mai intră oameni, o să jucăm 2 meciuri normale de Among Us, doar noi. Și după o să închid video, poate mă joc cu prietenii sau mă joc Fortnite. Dă start, care ești? Care ești, mă, și nu dai start? Care ești, mă? Impostor. Bine, tată. Bine, tată. Bine, tată. Bine, tată. I-am rupt pe ăștia. I-am rupt. Un kill. Ha. Mai faci mai de un match și după închid video. Skin-ul clasic. What the fuck, ce-i cu viteza asta, bă? Player speed 3. Zici că ești rachetă când te duci. Ignorați sunetele de pe fundal. Nu sunt nimic interesant, doar frame cu un prieten de-al lui. Se ceartă, nu știu ce fac. Nu contează. Ce mă enervează. Pac. Bă, dați ready o dată. Înțeles, mai dau ăștia ready la anul și parcă vezi că dau ready după ce am ieșit eu. Da, de obicei. Puai, ce repede te miști. Puai, ce repede te miști. Așa, am uitat să vă zic să apăsați butonul de like, să dați un subscribe, follow pe Instagram și pe TikTok, la fel ca pe YouTube. Nu, pe Instagram, doar gixi.fn, atât, fără 32.
2, a doua literă de la animei și 3, cifră norocoasă. Scram, nu vreau task-ul. Fac pe asta. 5, 6, 7, 8, 9, 10, bun! Am înțeles să numărăm până la 10. Zic. 2 1, 2, de 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Bun! Ce noroc am avut la task-ul ăla. Cel mai mare noroc existent. Hai să ne uităm pe admin. Un laborator, eu în admin, nu mai văd pe nimeni. Le plimbă toți. Unul în electrical, unul în specimen. Ok. Deci dacă e în laborator sus mort unul, înseamnă că e ăla care a venit din specimen. Cum a venit? A venit cuvântul? Ce a venit? Hai că cuvântul. Cuvântul a venit. M-a văzut în admin și o sărit cuvântul. Și cam atât a fost cu acest episod. Ne vom vedea data viitoare. Pa, pa!